Biodiversitatea este o varietate de ființe care trăiesc în natură, interacționează unele cu altele și creează ecosistemele. O biodiversitate bogată la fermă duce la o viață mai echilibrată și mai sănătoasă. Iar într-o gospodărie cu biodiversitatea bogată, solul este protejat de eroziune, dăunătorii în fermă sunt controlați, condițiile climaterice extreme sunt atenuate, pierderile de roade sunt mai mici, venitul fermei este mai mare și viața este protejată. Însă de cele mai multe ori, în urma unor acțiuni ale omului, cum sunt perturbarea solului cu tehnică grea, distrugerea habitatelor naturale apărute de-a lungul anilor, înlăturarea masei vegetale de pe teren, aplicarea fertilizanților sintetici și a preparatelor de uz fitosanitar, conduc la sărăcirea biodiversității și la crearea unui dezechilibru în care ferma devine vulnerabilă. La o fermă agricolă sunt 3 niveluri ale biodiversității. Biodiversitatea solului, care este constituită preponderent din microorganisme, materie organică și râme. Într-un gram de sol natural se află sute de milioane sau chiar miliarde de microorganisme, bacteriile fiind cea mai mare parte. Împreună acestea interacționează cu alte elemente din sol, compost, humus, râme, etc. și generează fertilitatea solului. Materia organică din sol este alcătuită din elementul stabil, humus, și elementul activ, rămășițele vegetale, animale și microorganismele, precum și rădăcinile plantelor aflate pe teren. Indiferent de procentul de materie organică în sol, aceasta trebuie permanent susținută pe terenurile cultivate intensiv. Ține minte, compostul, humusul și îngrășămintele verzi sunt obligatorii în biodiversitatea solului. Biodiversitatea bogată a solului înseamnă și o populație sănătoasă de râme în sol. Râmele au nevoie de materie organică și apă ca să supraviețuiască. Biodiversitatea terestră la o fermă înseamnă toate plantele, animalele și insectele care se dezvoltă la suprafața solului în perimetrul unei gospodării agricole, precum și ecosistemele pe care acestea le creează. Îngrășămintele verzi sunt culturi care cresc la fermă cu scopul de a fi incorporate în sol și de a atrage insectele prădătoare. De exemplu, pe termen lung, lucernă, trifoi, ierburi perene. Pe termen scurt sunt cele anuale, trifoi, măzăriche, facelia, muștar, cereale, cicoare. Plantele din flora spontană autohtonă cu inflorescențe simple și de diverse culori sporesc biodiversitatea terestră la fermă și atrag polinizatori și prădători utili. Cicoare, nu mă uita, mușețel, cimbrișor, crăițe, gura leului, gălbenele, salvie, maghiran și altele. Buruienile și urzica lăsate la periferiile rândurilor, vetrelor sau ale câmpului sau lăsate pe teren după recoltare atrag insectele prădătoare spre inflorescențe, servesc ca adăpost de iarnă și sunt o sursă de hrană. Cu cât mai multe feluri de culturi cresc la o fermă, cu atât mai bogată este biodiversitatea în gospodărie. Se recomandă de cultivat minim 4-5 familii diferite. Fiecare familie poate oferi mai multe culturi și 10 de soiuri care vor diversifica enorm paleta de culori, arome și varietăți. Biodiversitatea supraterestră înseamnă ansamblul de plante multianuale, arbori, arbuști, precum și toate speciile de păsări care se adăpostesc la o gospodărie agricolă. Gardurile verzi sunt o sursă importantă de compost, hrană, așternut pentru animale și mulci pentru sol. Speciile de arbuști potrivite pentru gardurile verzi sunt măceșul, porumbrelul, păducelul, alunul, aronia. Gardurile vii de brad, pin sau tuia sunt sterile din punct de vedere a biodiversității. Fâșiile forestiere protectoare încorporează în sine atât garduri vii, arbuști, cât și pomi fructiferi și arbori din flora spontană. Ca și în cazul arbuștilor, este important să se folosească specii indigene de arbori adaptați la condițiile locale: salcâm, arțar, ulm, arin. Biodiversitatea poate fi sporită prin cultivarea îngrășămintelor verzi, aplicarea unui asolament corect, evitarea ogorului negru, încercarea soiurilor noi, crearea fâșiilor permanente de flori sălbatice, semănarea florilor sălbatice la periferii, păstrarea resturilor vegetale peste iarnă, lăsarea cruciferelor să înflorească acolo unde pot fi urmate de culturi mai tardive, crearea grămezilor de compost, aplicarea lucrărilor minime la sol.